Salut, sunt Edi. Astăzi am să-ți vorbesc despre un brand ce a dat naștere celui mai popular articol vestimentar din toate timpurile. Jeans și Levi's, un adevărat simbol pentru americani și totodată un obiect vestimentar indispensabil oricărei garderobe. Înainte să trec la treabă, însă fii un domn și dă-ne un like, un share și un subscribe canalului nostru de YouTube ca să fii la curent cu tot ce este interesant. Istoria pantalonilor ce au devenit sinonim cu libertatea a început în anul 1853. Levi Strauss, un om de afaceri născut în Germania, a rupt-o cu lumea veche și s-a mutat în New York. Acolo s-a aliat cu fratele său Vitreg, care avea deja o afacere cu țesături și haine. Coasta de Est nu l-a prea mulțumit pe emigrantul german, care a tăiat-o repede în California însorită, ca să-și deschidă un magazin cu instrumente de minerit în San Francisco. Era până la urmă apogeul goanei după aur în California. Păcat să rateze o așa afacere. Soarta i s-a schimbat într-o bună zi, când Levi Strauss a adus la prăvălie niște stofă dură cum nu mai văzuse. Gata, a zis el, din asta facem pânză pentru cort. Un cunoscător i-a șoptit însă că materialul ăla aspru ar fi perfect de croit niște pantaloni pentru muncitorii care săpau după aur. Minerii au adorat pe loc noile haine de lucru, al căror material dur îi proteja de pietrele ascuțite. Calea spre succes era deschisă. Unul dintre clienții fideli ai lui Levi Strauss era Jacob Davis, un croitor născut în Letonia. El a observat că jeansii făcuți de Strauss aveau o mare slăbiciune, și anume buzunarele se rupeau foarte repede. Jacob a venit și cu rezolvarea. I-a propus lui Strauss să adauge câte un rând de nituri la punctele de întărire și la colțurile buzunarelor. Zis și făcut, această inovație avea să aducă un plus de faimă companiei. Speriați că vreun oportunist le-ar putea fura creația, cei doi s-au aliat și și-au înregistrat ideea la Oficiul pentru Patente al Statelor Unite. Era 20 mai 1873, data la care Strauss și Davis au devenit parteneri de afaceri. Toate au mers mânușa apoi, nitul brevetat a fost integrat în design și a fost piesa centrală în campaniile de promovare a pantalonilor din denim. În 1870 au apărut primele salopete din material dur, iar în 1890 au ieșit pe piață jeans și Levi's 501. Istoria marii companii este însă puțin obscură, cel puțin partea de până în 1906. Motivul? Documentele și registrele de până atunci au fost distruse în marele cutremur urmat de incendiul care a devastat metropola americană în anul cu pricina. Seismul a avut o magnitudine de 7,8 grade pe scara Richter. Levi Strauss a murit în 1902 la vârsta de 73 de ani, iar la conducerea firmei au rămas Jacob Davis și câțiva descendenți ai bătrânului investitor german. Abia prin anii 20, managementului s-a pus problema să mai scoată niște modele noi, în ediție limitată, destinate în special oamenilor muncii, lucrătorilor feroviari, cowboylor și muncitorilor din atelierele de cherestea. Un alt impuls a venit în cel de-al doilea război mondial. Hainele marca Levi Strauss au fost declarate atunci marfă esențială și puteau fi cumpărate doar de lucrătorii din industria apărării. Pantalonii proletariatului au devenit uniforma rebelă a tinerilor nonconformiști abia între anii 1950 și 1980, perioadă în care vânzările modelului 501 au explodat. L-au făcut popular dimensiunile sale exagerate, precum și proprietatea de a intra la apă cel puțin 2 cm după prima spălare. Din 2001 încoace, compania Levi's s-a trezit asaltată de concurență ca niciodată în istorie, prin modelele care semănau izbitor cu clasicele creații Levi's. Firma a deschis aproape 100 de procese pentru furtul patentului, adică al cusăturii sale unice. Printre cei chemați la judecată se numără branduri precum Guess sau Polo Ralph Lauren. Cu toate astea, Levi's rămâne și astăzi un brand etalon pentru întreaga industrie a jeansilor. În ciuda concurenței extrem de aprige, pantalonii marca Levi's și-au păstrat statutul de cei mai buni pantaloni din denim. Tot ei au rămas cunoscuți pentru stilul clasic, dar totodată modern al modelelor consacrate. Privind în retrospectivă, sunt convins că sunteți mulți cei care ați purtat măcar o dată o pereche de pantaloni din denim. Iar pentru asta, într-un fel sau altul, trebuie să-i mulțumim lui Levi Strauss și companiei acestuia, pentru că a revoluționat întreaga lume a modei. Cam atât pentru astăzi. Pentru mai multe povești interesante, abonează-te la canalul nostru de YouTube. Eu sunt Edi și ne vedem data viitoare cu alte curiozități.